Câmpurile intenției. Telefonul suna și eu mă uitam la el. Ultimul lucru de care aveam nevoie era altceva care să-mi distragă atenția. Am încercat să mi-l șterg din minte, uitându-mă pe geam la copaci, la flori, sperând că mă pierd între culorile pădurii din jurul casei. A sunat din nou, iar în fața ochilor mi-a răsărit o imagine. Cineva vroia să-mi vorbească. Am ridicat receptorul și am răspuns. Alo. Sunt Bill, am auzit la capătul celălalt a firului o voce cunoscută. Bill era horticultorul care mă ajutase cu grădina. Locuia pe o colină nu mai departe de 500 de metri. Bill, te rog să mă suni mai târziu, i-am spus. Trebuie neapărat să termin ceva. N-ai cunoscut-o pe fiica mea, Natalie, nu-i așa? Poftim? Fără replică. Bill? Ei, a spus el într-un târziu, fiica mea vrea să vorbească cu tine. Cred că e important. Nu știu cum de știe așa ceva, dar se pare că știe cu ce te ocupi. Spune că are niște informații despre un loc care s-ar putea să te intereseze. Un loc în nordul Tibetului. Spune că oamenii de acolo au informații importante. Câți ani are, am întrebat. Numai 14, a râs Bill la capătul celălalt al firului, dar spune multe lucruri interesante în ultima vreme. Spera că poate să te întâlnească în această după-amiază înainte de meciul de fotbal. Crezi că se poate? Mă gândeam să amân lucrurile, dar imaginea de mai înainte s-a extins și a devenit foarte clară. Era o fată tânără cu care vorbeam lângă o fântâniță exact în fața casei lui Bill. Bine, am spus. La 2 e bine? E perfect, a spus Bill. Am ieșit. Pe drum am văzut o casă nouă, construită pe colina vecină spre nord. Sunt 40 cu totul, m-am gândit. În doar 2 ani. Știam că locul e frumos, dar nu mă gândisem vreodată că ar putea fi distrus. Eram lângă o rezervație, la mai mult de 10 km de următorul oraș, pentru unii prea departe. Familia care stăpânea acest pământ vindea case făcute la mare distanță una de alta și atât de bine integrate în peisaj încât natura părea intactă. Fiecare casă era ascunsă printre păduri de pini. Ceea ce mă deranja pe mine, de fapt, era izolarea practicată de vecini. Din câte știam eu, fiecare avea o istorie. Erau oameni fugiți de carierele și profesiile care mai diverse, oameni care apucaseră să-și găsească meserii în care lucrau cu program flexibil și călătoreau în calitate de consultanți. O libertate necesară ca aerul celor care voiau să locuiască în sălbăticie. Ceea ce ne lega părea să fie idealismul, nevoia de a aduce în profesie o infuzie de viziune spirituală în tradiția celei a 10-a viziuni. Doar că fiecare își vedea de el însuși, mulțumit cu propria activitate și fără să dea mare atenție comunității sau nevoii de a clădi o viziune comună. Mai mult, erau și practicanți ai unor religii diverse. Din nu se știe ce motiv, Valea a atras oameni de multe credințe, inclusiv budiști, evrei, creștini, catolici și protestanți, musulmani. Între aceștia nu există ostilitate, dar nici afinitate. Lipsa comunității mă preocupa, pentru că existau semne că unii dintre copiii noștri aveau aceleași probleme, prea mult timp în singurătate, prea mult video și calculator și prea multă preocupare pentru nimicurile care se întâmplau la școală. Se pare că familia și comunitatea erau prea puțin prezente în viața copiilor și probleme mărunte nu puteau fi împinse în colțul lor și tratate în conformitate cu dimensiunea lor reală. Spre culme, poteca se îngusta și trecea pe lângă 2 bolovani uriași, peste care susura o cascadă. Trecând pe acolo, auzeam clipocitul izvorului lui Phillips, numit astfel de braconieri care își făceau tabără în acest loc în secolul al XVII-lea. Apa cădea printre prieteni într-un bazin limpede făcut de mâna omului. Generațiile adăugaseră și alte lucruri, plantaseră meri, făcuseră margini de beton bazinului. Mi-am făcut palmele căuși și m-am îndreptat spre apă. Am nimerit cu piciorul peste o creangă ruptă care a alunecat într-o parte, într-o groapă care se căsca lângă unul din bolovani. Ei, am strigat sărind înapoi. Simțeam sudoarea pe frunte. Mai existau încă pericole în această sălbăticie. Poate nu acelea pe care bătrânul Phillips le întâlnise cu 2 secole în urmă, dar n-ar fi fost imposibil ca mergând pe vreo potecă să dai peste vreun râs apărându-și puiul sau peste o turmă de mistreți cu colții cât degetul care să-și sfâșie picioarele dacă nu te sui destul de repede în vreun copac. Și dacă ziua ar fi fost cu adevărat proastă, mai dădeai și peste vreun indian Cherokee, furios, sau peste vreun alt nativ pribeag, obosit în căutare de vânat, și care nu ar fi mușcat cu poftă din inima ta, să te oprească pentru totdeauna valul european. Cei care au trăit pe aici, nativii americani sau europeni vestici, au avut de-a face cu pericole pe care le-au testat hotărârea și curajul în fiecare moment.
Generația noastră pare să aibă alte probleme, legate mai degrabă de atitudinea față de viață, de bătălia constantă între optimism și disperare. Apar tot mai multe voci care strigă că stilul de viață occidental nu poate rezista, că aerul se încălzește, arsenalele teroriste cresc, pădurile mor și tehnologia atacă sălbatic și produce o lume virtuală care înnebunește copiii și ne amenință pe toți cu distracții fără substanță, ademenindu-ne într-un suprarealism fără sens. Împotriva acestei tendințe, există optimiștii care afirmă că istoria este plină de prostii și că problemele noastre se pot rezolva cu aceeași tehnologie care le-a produs și că omenirea a început să-și realizeze potențialul. M-am oprit și am privit din nou spre vale, știam că viziunea de la Celestine se găsea între acești doi poli. În ea era subliniată încrederea în dezvoltarea rațională a tehnologiei, dar numai bazată pe intuiția sacrului și pe un optimism care vine din viziunea spirituală a sensului acestei lumi. Un lucru este clar. Dacă aceia care cred în puterea viziunilor ar conta, ar trebui să înceapă chiar acum, când suntem otrăviți de teama misterului unui nou mileniu. Lucrul acesta mă uluiește. Cum de am fost chiar noi acei norocoși care să vedem nu numai un secol, ci un mileniu schimbându-se? De ce noi? De ce această generație? Am impresia că marile răspunsuri sunt încă înainte. Am privit în jur, așteptându-mă ca Natalie să fie pe undeva pe aproape. Eram sigur că locul acesta îl văzusem în viziunea mea, ar fi fost aici lângă izvor, doar că mie îmi apăruse ca și cum aș fi văzut-o pe fereastră. Eram încă foarte confuz. Ajuns la ea acasă, totul mi-a părut pustiu. Am urcat pe verandă și am bătut în ușă. Niciun răspuns. Întorcându-mă spre dreapta, ceva mi-a atras atenția. O potecuță pietruită traversa grădina de legume a lui Bill și ducea spre o pajiște de iarbă, chiar pe lângă vârful colinei. Mi se părea mie sau se schimbase lumina? Am privit spre cer, încercând să-mi dau seama ce se întâmplă. Văzusem o schimbare în lumina care scălda pajiștea, ca și cum soarele ar fi ieșit brusc de după un nor, iluminând numai acel loc. Doar că pe cer nu era niciun nor. M-am grăbit să ajung pe pajiște și am găsit-o pe fată, șezând acolo. Era înăltuță, cu păr castaniu, îmbrăcată într-o uniformă albastră de majoretă. S-a speriat și a tresărit văzându-mă. "Nu am vrut să te sperii," am spus. A privit într-o parte o clipă, timid, adolescentin, așa că m-am așezat și eu și i-am spus cum mă cheamă. M-a privit în ochi, mult mai matur decât m-aș fi așteptat. "Nu trăim conform viziunilor aici," mi-a spus. "Ce?" Am tresărit. "Viziunile." Am spus că nu le trăim. "Ce vrei să spui?" M-a privit fără expresie. Vroiam să spun că nu le cunoaștem în totalitate. Mai trebuie să știm ceva. "Vezi tu? Nu cred că e ușor." M-am oprit. Nu venea să cred că eram luat pe sus, așa, de un copil de 14 ani. Am simțit o undă de mânie, dar chiar atunci Natalia a zâmbit. Nu mult a fost, doar o mișcare imperceptibilă a buzelor care i-a îndulcit trăsăturile. M-am relaxat. "Cred că viziunile sunt reale," am spus, "dar nu e ușor. E nevoie de timp." Nu s-a lăsat. "Există oameni care le trăiesc acum." O clipă am privit-o în tăcere. "Unde?" am întrebat. "În Asia Centrală, în munții Kunlun. I-am văzut pe hartă. Trebuie să te duci acolo," a continuat ea exaltată. "Ceva se schimbă. Trebuie să te duci. E foarte important. Trebuie să vezi." Când spunea aceste lucruri, expresia feței părea foarte matură, autoritară, ca și cum ar fi avut 40, nu 14 ani. Am scuturat din cap. Nu-mi credeam urechilor. "Trebuie să te duci acolo," mi-a repetat. "Natalie," am spus. "Nu sunt sigur că înțeleg ce-mi spui. Ce loc e acela?" Am privit în depărtare. "Spui că l-ai văzut pe hartă, mi-l poți arăta?" Mi-a ignorat întrebarea. Părea absentă. Cât e ceasul?" a întrebat aproape în șoaptă. 2:15. Trebuie să plec. Așteaptă, stai, Natalie, eu nu cunosc locul despre care vorbești." Alerga și m-am străduit să mă țin după ea. "Te rog, îți aduce aminte exact unde este acest loc din Asia?" M-a privit peste umăr. Avea exact expresia unei majorete de 14 ani, cu mintea la jocul de fotbal. Întors acasă, nu aveam nici chef de treabă. Ce se întâmpla? Ședeam la birou, incapabil să mă concentrez. Mai târziu am ieșit la plimbare și am înotat în lac. M-am hotărât să-i sun pe Bill de dimineață și să lămuresc tot misterul. M-am dus la culcare de vreme. Pe la 3 dimineața am fost trezit brusc. Camera era cufundată în întuneric. Singura lumină aluneca în cameră, pe la baza uneia dintre jaluzele. Ascultam în tăcere, auzind numai sunete obișnuite în noapte.
Un cor intermitent de greier, orăcăitul ocazional al unor broaște și mai departe lătratul unui câine. Mă gândeam să mă scol să încui ușile casei, ceva ce nu făceam de obicei. Am renunțat însă la idee, alunecând din nou în somn. Probabil că aș fi adormit liniștit dacă, la o ultimă privire, nu aș fi zărit ceva diferit la fereastră. Mi s-a părut că e mai multă lumină afară decât înainte. M-am ridicat și am privit din nou. Hotărât lucru, era mai multă lumină care trecea printre jaluzele. Am luat ceva pe mine, m-am dus la fereastră și am deschis obloanele din lemn. Totul părea normal. Lumina de unde venea? Am auzit un zgomot în spatele meu. Cineva era în casă. Cine e acolo? Am întrebat. Niciun răspuns. Am ieșit din dormitor, în holul ce ducea spre salon, cu gândul să scot pușca din debara. Mi-am dat seama că aveam cheia de la debara pe undeva prin dulapul de lângă pat. Am înaintat cu atenție. Fără veste, o mână m-a atins pe umăr. Sst, sunt Will. Am recunoscut vocea. Am vrut să aprind lumina în hol, dar iar m-a oprit, a traversat camera și a privit pe fereastră. Mi-am dat seama că era ceva diferit la el față de ultima dată când îl văzusem. Părea mai puțin elastic, trăsăturile erau mai șterse, nu mai aveau lumina de mai înainte. Ce vrei să vezi?" l-am întrebat. Ce se întâmplă?" M-ai speriat de moarte." S-a întors spre mine. Trebuia să ne vedem, totul s-a schimbat. M-am întors înapoi. Ce vrei să spui? Cred că asta trebuia să se întâmple, mi-a spus zâmbind. Nu mai pot pătrunde mental în alte dimensiuni ca mai înainte. Reușesc însă să ajung la un oarecare nivel energetic, dar trăiesc aici, în această lume. Am privit gânditor pe fereastră, ca și cum înțelegerea celei de-a 10-a viziuni ar fi fost gustul, străfulgerarea, forma viitorului, o experiență înaintea morții, care a ținut o clipă și apoi s-a stins. Acum avem ceva de făcut aici, pe pământ. Eu n-am mai reușit a doua oară experiența, am spus. Will m-a privit direct în ochi. Știi, am primit multe informații despre evoluție, despre atenție, despre intuiție și coincidențe. Am încercat să le aplicăm cu toții, doar că nu o facem la nivelul la care trebuie, lipsește ceva în cunoașterea noastră. După o secundă a continuat. Încă nu știu de ce, dar trebuie să plecăm în Asia, în Tibet sau lângă. Se întâmplă ceva acolo, ceva ce trebuie să știm. Eram uluit. Natalie spuse același lucru. Will s-a uitat din nou afară. De ce te tot uiți pe fereastră? L-am întrebat. De ce te-ai furișat în casă? Nu puteai să bați la ușă? Ce se întâmplă, de fapt? Nimic, cred. Cred că mai devreme am fost urmărit. Nu sunt sigur. Nu pot să spun sigur acum, a continuat. Nici eu nu știu ce se întâmplă, dar există un loc în Asia pe care trebuie să-l găsim. Poți să vii la hotelul Himalaya din Kathmandu în 16? Fiar să fie, Will. Am treaba aici. Am determinat. Will m-a privit cu o expresie pe care n-am mai văzut-o pe fața nimănui altcuiva, un amestec pur de aventură și intenție. Bine, a spus. Dacă nu ajungi în 16, nu ajungi. Dar dacă vii, te rog, să fii tot timpul foarte atent. Se va întâmpla ceva. Era serios, deși zâmbea. Am privit pe fereastră. Nu m-a amuzat. Nu vroiam să fac asta. A doua zi de dimineață am hotărât să nu spun nimănui unde urma să plec. Numai lui Charlene. Problema era că nu se afla în țară și nu prea aveam cum să dau de ea. N-am putut decât să-i las un e-mail. L-am trimis de pe computerul meu, întrebându-mă ca întotdeauna cât de sigur era internetul. Hackerii puteau pătrunde chiar și în cea mai singură companie, chiar și în calculatoarele guvernului. Cât de greu putea să fie să interceptezi mesaje electronice, mai ales că se știe că internetul a fost conceput inițial de Departamentul de Apărare ca o legătură între cercetătorii patronați de ei din toate universitățile. Oare era monitorizat tot internetul? Ce conta? Era doar o prostie de-a mea, încă una. Erau 10 de milioane de mesaje acolo. Cui să-i pese? Tot pe calculator am făcut și aranjamente pentru sosirea în Kathmandu, Nepal, în 16 și șederea la hotelul Himalaya. Urma să plec în 2 zile. Aveam foarte puțin timp pentru pregătiri. Am clătinat din cap. O parte din mine era fascinată de ideea de a merge în Tibet. Știam că era un loc minunat și misterios, dar mai era și o țară aflată sub controlul represiv al guvernului chinez și știam că putea fi periculos. Planul era să particip la această aventură numai atât cât mă simțeam în siguranță. Nu aveam de gând să mă las depășit de evenimente și împins în situații pe care nu le puteam controla. Will a apărut în casa mea tot așa de repede cum apăruse. A dispărut din casa mea tot așa de repede cum apăruse, fără să-mi mai spună nimic. Și mintea mea era plină de întrebări. Ce știa el despre acest loc lângă Tibet?
Și de ce îmi spusese și fetița aceea să merg acolo? Will fusese foarte discret. De ce? N-aveam de gând să fac niciun pas dincolo de Kathmandu fără a afla. Când a venit ziua, am încercat să fiu atent în timpul tuturor zborurilor la Frankfurt, New Delhi și apoi Kathmandu, dar nu s-a întâmplat nimic demn de luat în seamă. La hotel am luat o cameră cu numele meu și mi-am dus lucrurile, după care am început să umblu încolo și încoace, oprindu-mă în cele din urmă la restaurant. M-am așezat la o masă. Din moment în moment, Will ar putea apărea, dar nu se întâmpla nimic. După vreo oră, mi-am spus că ar fi o idee să mă duc la piscină, așa că am întrebat un chelner și m-am dus. Aerul era proaspăt, dar nu era rece. Soarele strălucea suficient ca să încălzească și la o asemenea altitudine. Am ieșit și, conform indicațiilor, am găsit repede piscina mărginită de 2 corpuri de clădire. Erau acolo mai mulți oameni decât m-am așteptat, dar puțini vorbeau între ei. M-am așezat și acolo, la o masă. Mi se părea că oamenii de acolo, majoritatea asiatici, doar puțini europeni, erau foarte stresați, ori le era dor de casă. Se priveau unii pe alții destul de încruntați, se mai răsteau din când în când la personalul hotelului cerând băuturi sau altceva și evitau contactul vizual cu orice preț. Și dispoziția mea a început să se deterioreze. Iată-mă, îmi spuneam, pierdându-mi vremea într-un hotel din partea cealaltă a pământului, fără nicio figură prietenoasă în jur. Am oftat și m-am gândit la spusele lui Will. Am încercat să rămân atent și să nu uit că urmăream mișcările subtile ale sincronicității, coincidenței misterioase, care se puteau întâmpla în orice moment și care putea împinge viața în direcții noi. Încercam să percep acest flux misterios și știam că astfel mă aflam în experimentarea spiritualității cu dovezi palpabile că se întâmplă ceva în spatele scenelor de viață obișnuite. Problema este că aceste percepții au o natură sporadică, apar pe negândite, destul de rar și dispar tot atât de repede. Cum priveam în jur, am văzut un bărbat înalt cu părul negru care ieșea din hotel și se îndrepta exact spre mine. Era îmbrăcat în pantalon de culoarea nisipului și pulover alb de bună calitate și ținea un ziar împăturit sub braț. A trecut printre șezlonguri și mese și a luat loc la masă chiar în dreapta mea. În timp ce își despăturea ziarul, a privit în jur și mi-a zâmbit, salutându-mă cu o mișcare a capului. Apoi a chemat un chelner și i-a cerut apă. Părea asiatic, dar vorbea o engleză fără accent. După ce apa a fost adusă, s-a pus pe citit ziarul. Avea ceva care m-a atras imediat, dar n-aș fi putut spune ce anume. Radia o energie plăcută și privea din când în când în jur, zâmbind. La un moment dat, l-a privit drept în ochi pe unul dintre domnii morocănoși care stăteau în fața mea. Mă așteptam ca încruntatul în chestiune să privească repede în altă parte, dar în schimb i-a zâmbit brunetului meu și s-au apucat să discute ceva în ceea ce părea fi nepaleză. La un moment dat chiar au râs. Atrași de conversație, alții de la mesele învecinate au râs și fiecare mai adăuga câte ceva care a generat și mai multă veselie. Mă uitam la toată scena cu interes. Se întâmplă ceva acolo, îmi spuneam. Dispoziția se schimbase cu totul în jurul meu. Hei, ia uite, a exclamat brunetul privind spre mine. Ai văzut asta? Am privit în jur. Toți ceilalți păreau că s-au întors la treburile lor și era clar că omul mi se adresa chiar mie, arătându-mi ceva din ziar. A mai apărut un studiu despre rugăciune, a continuat, fascinant. Și ce s-a descoperit, am întrebat. S-a studiat efectul rugăciunii asupra celor cu probleme de sănătate și s-a descoperit că pacienții care se rugau și erau pomeniți și în rugăciunile altora au prezentat mai puține complicații și s-au însănătoșit mai repede, chiar și cei care nu știau că se fac rugăciuni pentru ei. Aceasta este o dovadă clară că forța rugăciunii este reală, dar s-a mai descoperit și altceva. Cea mai eficientă rugăciune nu este aceea care se structurează ca o cerere, ci aceea care este în același timp o afirmație. Nu cred că îmi dau seama ce vrei să spui, am spus. Mă privea cu niște ochi albaștri și limpezi. S-au supus studiului 2 tipuri de rugăciuni. Primul era o cerere la adresa lui Dumnezeu, a divinului, care era rugat să intervină și să ajute o persoană bolnavă. Celălalt era o afirmație spusă cu credință că Dumnezeu va ajuta această persoană. Vezi diferența? Nu știu sigur. O rugăciune care îi cere lui Dumnezeu să intervină se face în ipoteza că Dumnezeu poate să intervină numai dacă decide să onoreze această cerere. Ea pornește de la premisa că noi nu avem alt rol decât acela de a cere.
Cealaltă formă de rugăciune pornește de la premisa că Dumnezeu poate și vrea, dar legea existenței umane este astfel stabilită încât împlinirea cererii depinde în mare măsură de credința noastră și că lucrul cerut se poate întâmpla. Așa că rugăciunea trebuie să fie o afirmație care să exprime cu tărie această credință. În studiu se spune că acest tip de rugăciune este cel mai eficient. Am dat din cap, începeam să înțeleg. Omul a privit o clipă în zare, adâncit în gânduri și a vorbit din nou. Toate marile rugăciuni din Biblie sunt afirmații, nu cereri. Gândește-te, Tatăl nostru, facă-se voia ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă greșelile noastre. Nu spune te rog să ne dai ceva mâncare sau te rog să ne ierți. Afirmă că aceste lucruri sunt gata să se întâmple și crede că așa va fi. Și atunci așa este. A trecut din nou ca și cum ar fi așteptat o întrebare. Zâmbea. Mi-a venit și mie să zâmbesc. Buna lui dispoziție era molipsitoare. Unii oameni de știință s-au apucat să teoretizeze, a continuat el, și spun că aceste noutăți implică altceva de o mare importanță pentru fiecare în parte. Spun că dacă așteptările noastre și credința noastră fac rugăciunea să funcționeze, atunci fiecare poate deveni o forță în manipularea acestui tip de energie în lume, fie că știe, fie că nu. Vezi unde duce asta? A continuat fără să-mi lase timp să răspund. Dacă rugăciunea este o afirmație care are la bază așteptările și credința noastră, atunci tot ceea ce ne dorim poate avea acest efect. Ne rugăm, practic, tot timpul pentru ceva în viitorul nostru sau al altora, fără să ne dăm seama. M-a privit de parcă scăpase din mână o bombă. Îți dai seama, a continuat. Știința confirmă acum că cunoașterea pe care au avut-o cei mai ezoterici mistici ai tuturor religiilor. Toți au spus că avem o influență mentală și spirituală asupra lucrurilor care ni se întâmplă în viață. Adu-ți aminte de scripturi, cum credința, cât un bob de muștar, putea muta munții din loc. Ce-ar fi dacă această calitate ar fi secretul adevăratului succes în viață și ar crea comunitatea adevărată? Ochii au sclipit de parcă ar fi știut de mult, mai mult decât spunea. Ei, a concluzionat scurt, ar trebui să vedem cum lucrează treaba asta. E timpul. I-am zâmbit fără reținere, intrigat de ceea ce tocmai spusese, uluit încă de schimbarea de ton care se petrecuse în grupul de lângă piscină. Instinctiv am întors capul spre stânga. Am simțit privirea cuiva îndreptată spre noi. Unul dintre cei care au purtat uniforma hotelului se uita la noi din cadrul unei uși. Când privirile ni s-au întâlnit, s-a uitat repede în altă parte, s-a întors și a pornit prin coridor, spre lift. Domnule, vă rog să mă scuzați, am auzit o voce în spate. Privind în jur, am văzut un alt om cu uniformă. Pot să vă aduc ceva de băut? M-a întrebat. Nu mulțumesc, i-am răspuns. Mai am puțin de așteptat. Omul din coridor dispăruse. L-am căutat din ochi pentru o clipă. M-am întors din nou spre dreapta, dar interlocutorul meu dispăruse și el. M-am ridicat și am întrebat pe ceilalți încotro o luase. Au dat din cap că nu știau și și-au văzut de ale lor. Am stat în cameră tot restul după amiezei. Evenimentele de lângă piscină m-au bulversat puțin. Cine era omul care îmi vorbise despre rugăciune? Era vreun eveniment sincron implicat în această informație? De ce se uitau chelnerii la mine și până la urmă unde era Will? Spre seară, după un somn destul de lung, am ieșit din nou, hotărât să mă duc pe afară, cu câteva clădiri mai încolo, unde auzeam că ar fi fost un restaurant bun. Foarte aproape, foarte sigur, îmi spusese portarul, fără probleme. Am ieșit din hol cu ochii tot după Will. Strada era aglomerată, dar cumva mi-am croit drum. Am ajuns la restaurant, m-am așezat la o măsuță într-un colț lângă un grilaj de fier forjat, foarte aproape de rumoarea străzii. Am mâncat puțin, am citit un ziar englezesc, am tras de timp mai mult de o oră. La un moment dat am avut senzație de disconfort, ca și cum aș fi fost spionat, numai că nu vedeam pe nimeni. M-am uitat în jur, într-o doară, dar se părea că nu-mi dădea nimeni atenție. M-am ridicat și m-am uitat peste grilaj la oamenii de pe stradă. Nimic. Mă luptam să mă scutur de senzația aceea neplăcută. Am plătit și am plecat. Aproape de intrarea în hotel am observat un bărbat lângă o tufă, la vreo câțiva metri. Privirile ni s-au întâlnit și a făcut un pas către mine. Eu am dat să plec, dar mi-am dat seama că același om care mă privise mai devreme la piscină, doar că acum era îmbrăcat în blugi și cămașă.
Părea să aibă vreo 30 de ani. O figură curioasă, am continuat să merg. Domnule, scuzați-mă, mi-a spus. Nu m-am oprit. Vă rog, a insistat, trebuie să vorbesc cu dumneavoastră. Am mers mai departe ca să ajung în raza vederii portarului și apoi m-am întors. Ce doriți? Le-am întrebat. S-a apropiat, plecându-se pe jumate. Cred că dumneavoastră sunteți omul cu care trebuie să mă întâlnesc și... A spus. Îl cunoașteți pe domnul Wilson James? Pe Will? Desigur, unde este? N-a putut să vină, m-a rugat pe mine să vin să vă întâlnesc. Mi-a întins mâna și am întins-o destul de nesigur, spunându-mi numele. Mă numesc Yin Dolou, s-a prezentat el. Lucrați în hotel? Nu, îmi pare rău. Un prieten mi-a împrumutat o uniformă ca să pot intra să vă caut. Trebuia să aflu dacă erați în hotel. L-am privit mai cu atenție. Din instinct știam că spun adevărul, dar de ce atâta fereală? De ce n-a venit la mine când eram la piscină ca să mă întrebe cine sunt? De ce întârzie Will? L-am întrebat. Nu știu exact. Mi-a cerut să vă întâlnesc și să vă conduc la Lhasa. Cred că planul său este să ne întâlnim acolo. Am privit în gol. Lucrurile astea mă făceau să mă simt nesigur. Nu știu dacă vreau să fac asta, am spus. De ce nu m-a sunat? Sunt convins că a avut un motiv întemeiat, a spus Yin, apropiindu-se de mine. Will a fost foarte insistent. Trebuie să vă duc la el. Are nevoie de dumneavoastră. M-a implorat din ochi. Putem pleca mâine? Bine, am spus. Haide înăuntru, bem împreună o cafea și mă pui la punct cu toate detaliile. Privea în jur cu teamă. Vă rog, te rog, o să vin mâine dimineață, la ora 8. Will a aranjat și un avion și viza. Mi-a zâmbit și a plecat înainte ca eu să pot face un gest. La 8 fără 5 am coborât în holul hotelului cu rucsacul în spate. Am lăsat toate celelalte valize în mesagerie. Plănuiam să vin într-o săptămână, nu mai târziu, doar că dacă mi s-ar fi întâmplat ceva suspect, eram decis să mă salvez imediat. Punctual, Yin a venit la volanul unei Toyota, nu tocmai nouă, și m-a dus la aeroport. Pe drum a fost cordial, dar nu a spus nimic despre ceea ce se petrecea cu Will. I-aș fi povestit despre spusele Nataliei, despre locuri secrete din Asia Centrală, despre convorbirea mea târziu în noapte cu Will, doar ca să văd cum reacționează, dar am hotărât că e mai bine să nu o fac. Mai bine să văd ce are el de spus, să văd ce se întâmplă la aeroport. La ghișeul de bilete am aflat că mi se rezervase într-adevăr un loc în zborul pentru Lhasa. Am privit în jur, încercând să simt atmosfera locului. Părea că totul e normal. Yin zâmbea, evident într-o stare de bună dispoziție. Din nefericire, funcționarea de la ghișeu nu era tot așa. Vorbea foarte prost engleza și era arțăgoasă. Când mi-a cerut pașaportul, m-am enervat. Și m-am cam răstit la ea. S-a oprit și m-a privit încruntată, hotărâtă să nu-mi dea biletul. Yin a intervenit și a vorbit cu calm în nepaleză. După câteva clipe, ea și-a schimbat atitudinea. Nu s-a uitat la mine, dar a vorbit frumos cu Yin, chiar a râs la gluma lui. După câteva minute, cu biletele și vizele luate, ședeam la o masă și ne luam cafeaua într-un bar de lângă aerogară. Peste tot mirosea puternic a tutun. Ai multă mânie în tine, mi-a spus Yin. Nu-ți folosești energia cum trebuie. Ce vrei să spui? L-am întrebat uluit. M-a privit cu simpatie. Spun că n-ai făcut nimic ca să o ajuți pe funcționarea asta cu toane. M-am prins unde bătea. În Peru citisem a 8-a viziune care spunea cum să ajuți un om prin concentrarea asupra lui într-un mod distinct. Cunoști viziunile? Am întrebat. Da, a spus el, dar lucrurile sunt mai vaste decât atât. Nu mi-e ușor să-mi proiectez energia, am spus defensiv. Dar trebuia să-ți dai seama, am spus Yin cu hotărâre, că o influențai deja, fie că știai, fie că nu. Important era să-ți stăpânești câmpul de... Vedeam că se străduia să găsească un cuvânt potrivit în engleză. Câmpul de intenții, a spus supărat. Câmpul tău de rugăciune. L-am privit intens. Părea că descrie rugăciunea în același mod ca și brunetul de lângă piscină. Ce vrei să spui? Am întrebat. Ai fost vreodată în aceeași încăpere cu oameni a căror energie era joasă și a căror dispoziție era cenușie și apoi să apară altcineva care să ridice frecvența de vibrație numai prin intrarea pe ușă? Câmpul energetic al persoanei nou venite a intrat înaintea lui și a influențat pe toată lumea. Da, am spus, cred că înțeleg. M-a privit de parcă ar fi vrut să mă pătrundă. Dacă vrei să găsești Shambhala, a spus, trebuie să înveți să faci asta în mod conștient. Shambhala? Cum adică? Fața lui Yin s-a făcut palidă. Era stânjenit.
A dat din cap, ca și cum s-ar fi mustrat că a întins coarda mai mult decât trebuia. Lasă, a spus aproape în șoaptă. Will trebuie să-ți explice aceste lucruri. Coada la intrarea în avion începea să se formeze. Ian s-a ridicat și s-a îndreptat spre punctul de control. Mă chinuiam să găsesc un context pentru cuvântul Shambhala. În cele din urmă mi-am dat seama. Shambhala era considerată comunitatea mitică a budiștilor tibetani, locul pe care se bazau toate poveștile despre Shangri-La. Acel loc este un mit, nu-i așa? Am întrebat. Yin a dat biletele la control și s-a îndepărtat. În timpul zborului către Lhasa, Yin și cu mine am stat în secțiuni diferite. Simțeam nevoia să mă gândesc în liniște. Știam că Shambhala are o mare importanță pentru budiștii tibetani, ale căror scrieri străvechi o descriau ca pe o cetate de aur și diamant, plină cu lamași și discipoli și ascunsă pe undeva prin vastele zone imposibil de locuit din nordul Tibetului sau China. Mai spre zilele noastre, budiștii vorbeau despre Shambhala în termeni foarte criptici, simboluri, ca și cum ar fi o stare a spiritului, nu un loc anume. Am găsit o broșură despre Tibet în buzunarul scaunului din față. Speram să mă lămurească cel puțin despre geografia locului. Cu China în nord, India și Nepal în sud, Tibetul era practic un platou uriaș, cu puține zone locuibile, la o înălțime de 1800 de metri. La granița sudică se întind lanțurile muntoase ale Himalaiei, inclusiv Everestul, iar la cea nordică, de fapt, pe teritoriul chinez, se înalță munții Kunlun. Între ele, prăpastii uriașe, râuri sălbatice și mii de hectare de tundră prietenoasă. De pe hartă, Tibetul de est părea să fie mai fertil și mai populat, în timp ce nordul și vestul arătau mai pustii, cu drumuri puține. Aparent, există doar două rute majore în Tibetul de vest. Un drum prin nord, utilizat mai mult de camioane, și unul prin sud, pe la poalele munților Himalaya, folosit de pelerini aflați în drum spre locurile sacre din Everest, lacul Manasarovar și Kailash și mai departe spre Kunlun. Atenția mi s-a abătut de la broșură. Zburasem la mare altitudine, simțeam o diferență de temperatură, de câmp energetic. Sub noi, Himalaya se ridica în lanțuri de gheață și piatră spre cerul albastru. Zburam pe deasupra vârfului Everest. Tocmai intram în spațiul aerian al Tibetului, țara zăpezilor, acoperișul lumii. Un neam de oameni care caută misterul, de călători în lumea interioară. Cum priveam întinderile pietroase și văile scăldate în verde, nu mă puteam abține să nu mă minunez de misterul lor. Păcat că erau conduși de un guvern totalitar. Dar eu mă întrebam, ce loc am în toate astea? Yin se afla cu câteva locuri mai în spate. Mă deranja stilul lui secretos. M-am hotărât din nou, trebuia să fiu foarte prudent. Nu vroiam să merg mai departe de Lhasa, fără o explicație clară. Ajuns la aeroport, Yin a rezistat eroic tuturor întrebărilor mele despre Shambhala, repetând mereu că ne vom întâlni cu Will și că el îmi va spune tot. Am prins un taxi care ne-a dus la un mic hotel din centru unde trebuia să ne aștepte Will. Yin se uita lung la mine. Ce i-am întrebat? Vreau să văd cum te obișnuiești cu altitudinea, a spus el. Lhasa e la peste 3000 de metri altitudine. Trebuie să te obișnuiești. Am apreciat preocuparea lui pentru mine. În trecut nu aveam probleme cu această adaptare. Era gata să deschid gura și să spun asta când am văzut o structură uriașă, o clădire ca o fortăreață, la o oarecare distanță de noi. Palatul Potala, a spus Yin. Vroiam să-l vezi. A fost locuința de iarnă a lui Dalai Lama înainte să fie exilat. Acum este simbolul luptei poporului tibetan împotriva ocupației chineze. Yin a făcut apoi tot drumul. Mașina nu a oprit în fața hotelului, ci la vreo 50 de metri mai departe, pe stradă. Will trebuia să fie deja aici, a spus Yin, în timp ce deschidea portiera. Așteaptă în mașină, eu mă duc să văd. În loc să iasă, s-a oprit brusc și a rămas cu ochii pironiți pe intrarea în hotel. Am privit și eu în aceeași direcție. Strada era aglomerată, plină de localnici, cu doar puțini turiști. Totul părea normal. Apoi, ochii mi-au căzut pe un chinez scund care stătea în colțul clădirii. Avea în mână un ziar, se prefăcea că citește, dar supraveghea cu mare atenție intrarea în hotel. Yin privea mașinile parcate peste drum de hotel. Era acolo și o limuzină mare, veche, în care așteptau câțiva bărbați în costum. Yin i-a spus ceva șoferului de taxi.
Acesta, nervos, a condus până la următoarea intersecție, trecând pe lângă hotel. Yin s-a aplecat pe banchetă, spre a nu fi văzut de cei care supravegheau locul. Ce se întâmplă?" am întrebat. Nu știu, dar sunt sigur că Will nu e acolo. Cred că e în altă parte. Uită-te dacă suntem urmăriți." M-am întors în timp ce Yin îi mai explica ceva șoferului. Erau câteva mașini în spate, dar după o curbă nu ne-au mai urmat. Mașina cea verde de la hotel nu era. E cineva în spate?" a întrebat Yin. Nu cred, am răspuns. Eram gata să mai întreb ceva când am observat că mâinile lui Yin tremurau. Era palid la față și fruntea era plină de sudoare. Era îngrozit. Am simțit și eu un tremur în corp. Înainte să pot spune ceva, Yin mi-a făcut semn spre o parcare. Taxiul a oprit și am sărit din mașină în grabă, cotind spre o alee îngustă. După vreo 50 de metri am rămas câteva clipe lângă un zid, cu ochii pe stradă de pe care tocmai veneam. Niciunul nu spunea un cuvânt. De-abia după ce ne-am convins că nu eram urmăriți, am mers la ușa unei case și Yin a bătut de câteva ori. Fără niciun răspuns, ușa s-a deschis dinăuntru. Stai aici, a spus Yin, vin imediat. A intrat încet în clădire și a închis ușa. Când am auzit zăvorul, m-a năpădit din nou frica. Ce se întâmplă? Yin era speriat. Eu eram lăsat acolo. De ce? Priveam spre alee, spre strada vecină. De asta îmi fusese frică. Era cineva care îl căuta pe Yin. Poate și pe Will. N-aveam idee în ce mă amestecam. Mă gândeam că ar fi fost mai bine ca Yin să dispară. Așa aș fi fugit înapoi pe stradă, m-aș fi ascuns în mulțime și aș fi ajuns cumva la aeroport. Așa aș fi scăpat de răspunderea căutării lui Will și de orice altceva în această aventură. Ușa s-a deschis brusc și Yin a alunecat afară. După el, ușa s-a închis din nou. Will ne-a lăsat un mesaj, a spus el. Hai să mergem. Am făcut câțiva pași pe alee, ne-am ascuns printre containere. Yin a scos din buzunar un plic în care era un bilet. L-am privit în timp ce citea. Parcă se făcea tot mai palid. Când a terminat, mi-a întins și mie biletul. Ce scrie?" am întrebat nervos. Era scrisul lui Will. Yin, sunt convins că ni se permite intrarea în Shambhala, dar trebuie să merg eu înainte. Trebuie să le aduci pe prietenul nostru american cât de aproape poți. Știi că dachinii te vor călăuzi. Semnat Will. L-am privit pe Yin, care a întors repede capul. Ce vrea să spună cu ni se permite intrarea în Shambhala? Vorbim la figurat, nu? Doar nu crede că locul există în realitate. Yin privea în pământ. Bineînțeles că Will crede că locul există în realitate, a șoptit. Dar tu? L-am întrebat. A privit în altă parte, parcă împovărat de toate păcatele lumii. Da, doar că mulți oameni nu cred, a spus el, și cu atât mai puțin încearcă să ajungă acolo. Noi doi nu putem în mod sigur. Vocea i-a pierit. Yin, i-am spus, trebuie să știu ce se întâmplă. Ce face Will? Cine sunt oamenii pe care i-am văzut lângă hotel? Yin m-a privit câteva clipe și apoi a spus. Cred că sunt agenții ai serviciilor secrete chineze. Ce? Nu știu ce caută aici. Aparent, au fost alertați de tot mai multe activități și discuții despre Shambhala. Mulți dintre lamaiștii de aici, lamașii de aici, își dau seama că se schimbă ceva în locul sfânt. S-a vorbit foarte mult. Ce se schimbă? Spune-mi. Yin a respirat adânc. Aș fi vrut să-l las pe Will să-ți explice, dar presupun că acum trebuie să încerc eu. Trebuie să înțelegi ce înseamnă Shambhala. Oamenii de acolo sunt în viață, născuți în locul acela, dar ajuns într-o stare evolutivă mai înaltă. Ei ajută la elevarea energiei și a viziunii lumii întregi. Priveam fără țintă, gândindu-mă la a 10-a viziune. Sunt călăuze spirituale? Nu cum crezi tu, mi-a spus Yin. Nu sunt ca niște membri ai familiei sau alte suflete ale vieții de dincolo care să ne ajute în altă dimensiune. Sunt oameni în viață, aici, acum. Shambhala găzduiește o comunitate exterioară la un nivel de dezvoltare foarte înalt. Ei sunt modelul realizării ultime pentru restul lumii. Unde este acest loc? Nu știu. Cunoști pe cineva care a văzut ce e acolo? Nu. Copil fiind am studiat cu un mare lama care a spus într-o zi că urma să plece în Shambhala și după câteva zile de practici intense a și plecat. A ajuns acolo? Nimeni nu poate ști. A dispărut și n-a mai fost văzut nicăieri în Tibet. Deci nu știe nimeni dacă locul există sau nu. Yin a tăcut câteva clipe, apoi a spus. Noi avem legende. Care noi? S-au holbat la mine, se străduia să se și abțină, probabil sub imperiul vreunui cod al tăcerii.
Nu-ți pot spune, numai șeful grupului nostru, Lama Rigdan, poate să aleagă să-ți vorbească. Spune-mi despre legende. Nu pot spune mai mult decât că legendele povestesc despre cei care au încercat să ajungă la Shambhala în trecut. Sunt vechi de secole. Yin mai vrea să spună ceva când un zgomot de pe stradă ne-a atras atenția. Nu vedeam pe nimeni. Stai aici, a spus Yin. A bătut din nou la ușa cunoscută și a dispărut înăuntru. Pe negândit a ieșit repede și s-a urcat într-un jeep ruginit acoperit cu prelată. A deschis portiera repede și mi-a făcut semn. Haide, a spus, trebuie să ne grăbim.